5 cele mai importante investigații pe care aș recomanda să fie efectuate pentru a evalua sistemul imunitar. 1. Cel mai banal, hemoleucogramă, analiză generală. 2. Clasele de imunoglobuline M, G, A și E. 3. Fenotipare, imunofenotipare. Este o investigație care ne-ar ajuta să înțelegem toate clasele de limfocite, leucocite, ca să înțelegem care este activitatea lor și unde este necesar să ajustăm. Complementul C3, C4 și complexele imunocirculante ANA și AMA. Deci astea o să fie, aș enumera ca cele mai importante investigații pentru evaluarea sistemului imunitar. Aceste analize ne vor da informații despre starea imunității persoanei evaluate.